suntem aici în această seară și îmi place totdeauna să spun, suntem aici nu prin puterea noastră și nici prin vrednicia noastră sau iscusința noastră. Suntem aici pentru că Dumnezeu așa a hotărât. Și când Dumnezeu hotărăște, lucrurile merg așa cum le planifică El. Și mulțumim pentru harul care Dumnezeu ne-l acordă în seara aceasta. N-am venit de la Blaj ca să vă arătăm cine suntem noi. Suntem oameni ca și dumneavoastră, cu scadențe, cu greșele în viață, dar avem același numitor comun. Avem un Dumnezeu mare în ceruri, pe care îl iubim și pe care vrem să-l cinstim în seara aceasta și spunem ca alții odinioară, Doamne, nu nouă, ci în numele Tău, dă slavă în vecii vecilor. Aș vrea să recit o poezie și apoi să cântăm o cântare. La Dumbrăvela adunare de Duhul Sfânt am fost conduși și am ajuns cu mic și mare prin călăuza lui Iisus. Nu am venit cu alte planuri, nici alte gânduri nu avem. Avem o singură dorință. Azi vrem pe Domnul să-L vedem. Vrem să coboare în adunare, să se oprească lângă noi, să cerceteze orice stare și să ne îmbrace în haine noi, în hainele neprihănire spălate în sânge sfânt curat și să ne toarnează în inimi puterea celui preanalt. Avem cu toți de aici dorințe, necazuri, lipsuri și nevoi. Venit a mulți bolnavi, Iisuse, întinde-ți mâna peste noi și lasă binecuvântarea așa cum numai Tu o lași și șterge lacrimea mare de la părinți, surori și frați. Că-și plâng de mult, de multă vreme să vii să intri în casa lor, să mântuiești copiii care s-au depărtat de Domnul lor. S-au rătăcit pe căi străini atrași de pofte și plăceri și plâng părinții nopți și zile, din nou să te îndur de ei. Te așteptăm, avem nevoie de vocea Ta, de glasul Tău, să ne întreb că altădată ce vrei să-ți fac copilul meu. Îți vom răspunde, vrem, Iisuse, Tu de la noi să nu mai pleci, căci nu vrem să rămânem singuri cu noi, să stai pe veci de veci. De aceea ne unim cu toții și rugăciune Te chemăm și credem, ești prezent aici și prin credință Te vedem. Și seara aceasta va fi mare, că ești Iisuse printre noi. Deci Tu să-ți faci a Ta lucrare cu fiecare dintre noi. Cu toți strigăm, trăiască Domnul, trăiască Fiul, Duhul Sfânt. Suntem aici netor de Tine și Te iubim cu toți, Iisus. Amin. Avem motive să rodăm pe Domnul și în seara aceasta. Am fost în Australia în ianuarie și începutul la februarie. Și pe o masă, o bucată de carne predica Evanghelia și plângea și spunea, sunt cel mai fericit tânăr din lumea aceasta. Fără mâini și fără picioare. Era pus pe o masă și lăuda pe Dumnezeu și plângea când predica Evanghelia și spunea, îi mulțumesc lui Dumnezeu că sunt o făptură așa de minunată. În seara aceasta, uită-te bine la tine și n-ai să poți să spui altceva decât, Doamne, cât de mare ești! Doamne, ce minunat ești! Doamne, ce sfânt ești! Îți mulțumesc că sunt în casa Ta! Îți mulțumesc că sunt lângă sora mea pe bancă, lângă fratele meu, Doamne! Îți mulțumesc că sunt în adunarea unde se cheamă numele Tău și unde știu că Duhul Sfânt este prezent aici! Trăiască Domnul! De aceea vrem ca toată slava să fie a Domnului! Haideți să cântăm cu toții spre slava Dumnezeu, o cântare care ne lipită de inimă și cu ea trebuie să începem să cântăm întotdeauna. Spune așa cântarea. Tu nu pleci niciodată de la mine și nici o clipă singur nu mă lași. Tu ești mereu puterea ce mă ține din cel din tâi la cel din urmă pas. Îți mulțumesc că ești cu mine în lume și îți mulțumesc că-și m-ai iubit mereu. Îți mulțumesc că și Tu mi-ai dat un nume că în Tine sunt și Tu mi-ești Dumnezeu. Doamne, ajută-ne ca să rămânem copii ai Tăi. Amin. Cu toții vreau să cântăm această cântare. Tu nu pleci niciodată de la mine și nici o clipă singur nu mă lași. Tu ești mereu putere
la cer, din urmă pas. Tu ești mereu puterea ce mă ține din cele din tăi la cer, din urmă pas. Tu nu mă arunci suse ca pe o zdreanță, ci ești mereu în mine ca o stea. Mi-ai pus în suflet, Doamne, o speranță, cum nu e nimeni să mi-o poată da. Mi-ai pus în suflet, Doamne, o speranță, poate da. Au fost odată râuri de păcate, dar sunt cele salvării a scris nu. Oi, cât chiar fost eu ne-am uitat pe toate, și bine știu că le-ai uitat și tu. Oi, cât chiar fost eu ne-am uitat pe toate, și bine știu că le-ai uitat și tu. Mulțumesc că ești cu mine în lume, îți mulțumesc că m-ai iubit mereu, îți mulțumesc că și tu mi-ai dat un nume, și tu ești Dumnezeu. Îți mulțumesc că și tu mi-ai dat un nume, că în tine sunt și tu ești Dumnezeu. Te binecuvântăm, Doamne, veci. Amin.